În ultima perioadă, legea pensiilor a fost un subiect amplu dezbătut în societatea românească, ca urmare a adoptării legii 127 pe 2019 privind sistemul public de pensii. Interesul cu care a fost dezbătut acest subiect este unul firesc, având în vedere faptul că dreptul la asigurări sociale este un drept garantat de Constituție și privește întreaga societate. Legea nouă aduce o serie de modificări care sunt atât în sens pozitiv, cât și în sens mai puțin favorabil. Spre deosebire de legea 263 pe 2010, legea nouă a renunțat, practic a abrogat procedura prealabilă și administrativă privind contestarea deciziei de pensii la Comisia Centrală de Contestații în termen de 30 de zile de la data comunicării acesteia. Ori, necontestarea potrivit legii vechi avea drept consecință rămânerea definitivă a deciziei de pensii și, prin urmare, nu te mai puteai adresa instanței de judecată. Având în vedere faptul că, totuși, legea pensiilor se adresează unui grup de persoane de o anumită vârstă, acești beneficiari nu cunoșteau aceste condiții legislative și, de multe ori, nu contestau deciziile la Comisia Centrală de Contestații, se adresau direct instanței, iar instanța respingea cererile ca inadmisibile. Or, legea nouă vine și spune că poți să te adresezi în termen de 45 de zile de la comunicarea deciziei de pensionare direct instanței de judecată. O altă modificare în ceea ce privește legea pensiilor are în vedere veniturile luate în considerare la stabilirea punctajului anual de pensii și mai ales pentru perioadele anterioare, date de 1 aprilie 2001. Noua lege folosește sintagma de venit total lunar, ceea ce presupune că se încadrează în acest venit total lunar și diverse sporuri care nu au caracter permanent. Legea 263 pe 2010 excludea în mod expres aceste sporuri. Având în vedere toate aceste modificări legislative condiționate de termene imperative, apreciez că avocatul joacă un rol important în justa soluționare a cauzei, fiind cel care îl ghidează pe beneficiar în acest hățiș legislativ.